deranjează viteza. Tu până la gara centrală mergi, da, brat? Tormos. Eu și trebuie să vezi 2 ore. Frate, concret. Еще чуть-чуть. Приколи. Ой, не гада, не падлы, капец. Iată. Așa se ține. Ai internet, bă? Da. Asta vă trebuie să ai 21. Hai, mergem. Băieți, suntem în centru. Ștefan cel Mare suntem. Ой, dar nu știu așa spre mine. Nu vă duci. Nu la bani, frate, că... De ce? Nu dăm de bani, frate. Nu dăm de bani, frate. Și pune... Денег, eu cred că e huneac semănați ca în денег care îi aduc. La Padruș. Le gruzim așa. Teroriști? Bravo. Bravo, вообще. Cât a făcut în viața asta și a reușit și mă gândea direct aceaga pe cineva. Nu știu. Dacă nu ne închide... Ceau. Wow, și te picalești, nasoși. Nu, te bani folosiți, aveți 3 stăți. 3, te rog.